Salutare tuturor, bine vă găsiți la acest episod de Blox Life. Continuăm cu această serie. Deci random. Nu pot să vorbesc. 8 plus 8. La asta intră mereu. 4. Ce mă? 8 plus 8. Nu. Da-te. Ia că intră la asta. What? Ce se întâmplă? Ăla s-a desconectat. What the fuck? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă, mai bă? Dacă avem mult banc. Ne revedem data viitoare. Am revenit de la început. De la ia 56. Bă, normal. Albaștri. Repede intră și eu. Arma bună în prima. Mult, mult. Headshot. Nu e la head. Aici dacă vreau să stau. Bă! Nu mai vreau să fiu. Bă, deci n-am niciun kill. O, bă, da. Deci până nu pot, mă, să dau în el. Ecco. Dai, mă! Păștile. Mă, mux. Eu dau lui. Mă, mux. Hai, mă, muxe. Hai, mă, mux. A, nu ești mort tu. Dar pe mine mă tot. Ha! Nu faci nimic, fere, hai eu și eu. Aici stau. Nebună. Trei kill-uri! A, mă mux. Îmi dă 3 kill-uri după dată. Dacă nu mă crede voia mea, am pe filmare. Sper. Eu nu mă crede niciodată. Zice, ce mă, că n-ai făcut tu? Mă!
mă, hai! N-ai dovadă. Dui, mă, dui! Las că te prind eu acum. Hai, mă. Excalibur! Unde ești? Unde ești? Lasă că nu omoare. Lasă playere. Prietene! Prietena! Prietenul meu! Prietene! Bă! Nu știu unde trag. Dacă se bagă la fața mea. Bă! Bine că nu știu foarte bun la asta. Hai mă, dai! Nu! Așa, mă. Stai până mi se încarcă mie aia, mă. Fere. Activity! Activity! Ia mă câte kill-uri am. Sunt cel mai bun la kill-uri. Sunt cel mai bun! Ne bat ăștia, totuși. Ia mă că mă pun pe o treabă. Să le... XP! Hop! Fătele meu! Mene fățiuea! Hai fățiuea! Hai, fratele meu! Mă, micule! Amicule! Amicul meu Dolofan. Asta e. Că mă după partea asta. O furiș. Aici. Cineva. De ce dai mă mine? Nu! Cum m-a omorât de 2 ori? Sau eu l-am omorât pe el? Ne bat ăștia. Ne bat! Baftă. Așa. Next time. Cine ești, mă? Joină ăla. Care te-am omorât eu de să sări capacele. Pe toți am omorât.
N-am ce să... Iată și că sunt mare. V-am luat! Te-am luat flyere! Hai. Sunteți gunoaie, mă! Nu e albă. Oh. Ne fac ăștia praf. Să-l omor. Hai mă, păfuita. Oh! Hai mă, față. Veniți încoa la mine. L-am murit. Egalăm, egalăm! Egalăm! Aolo! Nu să mă omoare. Așa, frații mei, v-am pus și eu pe... Yes. Mă scriveți pe yes. Mă obișnui cu mux. Să-i zic, dar e în echipă cu mă. Bine. Aaaa! Las că vii tu mâna mea! Lasă! Lasă! Bă, păștii! Ăștia sunt aici! Și voi stați acolo, dă. Ăsta m-a omorât atunci, cred. Nu le... Killer... Nu știu. Un kill mai fac și gata. Termin episodul. Băi! Tu care ești mai aici? Am handicapat. Hai, mă! Am omorât Lache. Lache. Eu zic să-mi hai, mă. Dacă nu... l-am omorât. Bă, domn! Ei, cam atât pentru asta. Dacă v-a plăcut, dați like și subscribe. Pa, pa!